Bun, acum chiar că facem cum trebuie. Înainte. Da, chiar nu cred că mai facem numai chestia asta de... Nu, 3. No, oh my fucking god, dude. Ok. Bun, acum înapoi la joc. Acum pe mai cam mă duc. Deci bine, am intrat din nou în misiune re. Am luat și asta, poate. Nu contează. Acum vor poliție, nu mă bag în ea, nu nimic. Nu contează, am băgat după aia la prostă. Nu mai am asta. Nu mă interesează mașina asta, așa dacă e frumoasă, are regimul la maxim, fată și e bună. Nu-i bani. Mamă, asta mă duc, mă bag și l-omor, să mă arăt dacă nu. Bă, dă-te jos. Mamă, deci dă-te jos, să văd dacă am la armă. N-am nicio armă. Marș. Hai, bă. Mergem, intră în asta. În asta mergem noi. Și cu jurarea asta. Las conducerea. Oh my god, dude! Știți și eu voiesc că nu ce frate, nu le spun eu pe la folar. Bun. La mine dimineața și de-aia vorbesc mult mai încet. Aici mereu. Nu are niciun de la prin zonele astea. Mie așa-mi place să fac de chestiile astea, ca să mă simt în siguranță. Așa, mă simt în siguranță. Dar asta, îl vedeți? Ok, gata. Mergem așa. Asta? Uite secundă. De fapt, nu. Fac asta după ce fac misiunea aia. Că nu-mi dă niște bănuți. Așa se intră. Oh my god. Nici chiar așa, dar... L-am de temperatură. Pe aici și... Uitați că... Da. Țin o misiune. Da. Ce frumoasă era, dar ce așa să... Dar nu decât pare spate și chestia de sus. Nu sunt chestia capior. Nu mă de aia, nu contează. Tu ai. Bun. Ok. Oh my god, fix cu mașina asta pare fucking. Ok. Mașina asta. Intrăm în ea. Era nevoie să intre așa, că eu mașina am luat la cap, oricum, la mea. Am deci la...
nu pot. Ce? Delta Radio. Îmi plac de astea pe Mafia 2. O, parcă nici nu e așa. Nu fi mai stricat, da? Nu place aici. Oricum. Hai, lasă-l să duc pe asta la... Gata. Nu. Nu. Băi, ești mai că mașina aia, e mai ești mai că și mai rapid. Go fuck yourself. Poți să-mi dau crashing în chestia. Oricum, dacă nu... What was it? Open the... Ce? The... Open the... Oh, pero de la... Nu trebuie să umblă este de la Gun Shop, vă zic eu. Am umblă pe asta de aici și nu mai facem, nu mai putea să vinde armă deloc. Gun Shop, vedeți? Acum mai ieși. Ce Gun Shop, gas station, UCP, gas station, chestii, body shop. Da. Drept. Oh my god. Oh, cred. Acum să ne în stânga de la dreapta e piciunea de la polițiști. Ce vezi sau ce facem când îl prinde poliția? Man. I have a... I have a license for guns. După aia zice cum era, mă? Give me. Așa, îi zice give me the license și îi zice de fapt, și de